sunt nervoasă pe unghiile mele și pe faptul că arată mai bine unghiile cu bulinii decât unghiile cu tot felul. În fine, inimioara asta nu o să o șterg, vă imaginați. Dar astea două o să le șterg și o să le dau cu... o să le fac bulinii. Am asta așa bun și acum trebuie să le pilesc și să le dau cu alcool izoprofililic, îl avem aici. Fini, făcut tot, numai ori și nu mai contează, trebuie să le pilesc pe el. Acum să începem. Dau frumos materialul jos, e super greu. Dar eu am o pilă care ram bam bam 2-3 secunde. Asta este partea a doua, ca să știți, dar m-am gândit că arată super urât. Uitați-vă ce repede s-a curățat. Am dăm cu asta, discheta cu alcool izoprofilic. După cum vedeți, am mai folosit-o. Nu am gen de mai de mult. Acum, un pic mai înainte, când mi-am făcut unghiile. Doamne, asta se ia un pic cam greu. Eu nu m-am gândit că mâine o să mă duc la școală. Dar gen, sunt cute, nu? Sunt cute. Hai că ia. Dacă se oprește videoclipul, înseamnă că nu mai am timp. Păi 1 minut jumate și nu stau la 180 de secunde. Pentru că da. Efectiv nu mai suport. Revin cu update. Dar nu închid, că știu că dacă închid o să reia de la capăt. Adică închid că știu că nu o să se ia de la capăt și o să revin când termin unghia așa de pilit. Am revenit cam așa mi-arată unghia. În fine, așa arată. Și ca idee, acum trebuie să-mi fac bulinii ca la mâna asta. Închid. Îmi fac bulinii la astea două unghii și revin, că nu mai am timp. În sfârșit am terminat, deci efectiv nu mai suport. Așa mi se arată unghiile. La unghia asta mare am zis că las o inimioară, iar la asta mare am bulinii. Dar revin cu un update în care mi-arăt unghiile pe spate, camera pe spate. Pupii!